Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. În clipul de azi vă prezint cu o deosebită plăcere un LCR tester sub formă de pensetă Zoe model ZT MD1. Bineînțeles în limita a cât se poate. Să-l desfacem de aici, deși l-ați văzut pe repede înainte în ultimul episod Mailbox. Vine în această borsetă. Desfacem borseta. Acest LCR tester îl vânez de prin toamna anului 2024. Plus că sunt destul de multe clipuri comparații pe YouTube care dovedesc faptul că merită banii dați pe el. Apropo, eu am dat aproximativ 18 euro, în prezent nu îl mai găsiți sub 24-25 euro. Așa cum spune și numele, acesta poate măsura inductoare, condensatoare, rezistoare, diode și continuitatea. Bineînțeles și unii parametri pe care îi voi arăta imediat. Să continuăm cu prezentarea meniului și ce fac cele 3 butoane de sus. Al treilea buton din zona asta pornește LCR testerul. Apăsăm scurt. Am eu lumina aici destul de puternică și din cauza asta vi se pare că ecranul nu luminează așa de mult. În realitate este chiar arhi suficient. De la stânga la dreapta, primul buton, dacă apăsăm scurt, avem hold. Din păcate am observat că nu e ce vreau eu. Dacă facem scurt între cele două capete și apăsăm pe butonul hold, reține ultima măsurare făcută. Numai că e bizar, trebuie să ai două mâini, cu una să apropii capetele pensetei și apoi să apeși pe butonul hold. Deci practic acea funcție hold e cam inutilă. Părerea mea personală. Dacă apăsăm lung pe primul buton, modificăm tensiunea, deoarece acest LCR tester folosește o sinusoidă de o anumită frecvență și o anumită amplitudine. Aici la 0,3 V RMS, apăsăm încă o dată lung, 0,6 V RMS. Al doilea buton modifică frecvența și dacă apăsăm lung intră în meniu, scurt modifică frecvența 10 kHz, 100 Hz și înapoi la 1 kHz. Apăsăm lung, intrăm în meniu. Primul buton și al doilea reprezintă săgețile. Da? Se vede că avem versiunea de firmware V1.8. Restaurare, dar nu ne interesează, calibrare, timerul, adică după cât timp să se oprească acest LCR tester. 15 minute, aici să vedem. Din câte știu până 45 minute. Da, până, nu, mai mult. Doar că ține minte, deja 120 minute. Hai să lăsăm la 15. Se poate și mai puțin. Las la 15. Backlight, luminositatea ecranului, practic. Hai să vedem. ,10% și până în 100%. Volumul acelui sunet putem să-l oprim și creștem până în 100%. Deocamdată las la 100%. Rotirea ecranului pentru cei care măsoară cu stânga, mâna stângă sau cu dreapta, să vă demonstrez. Și apăsăm pe acesta pentru a se roti. Mai departe limba, dar nu o schimb, las așa că nu am chef să mă umblu prin meniu prea mult. Ieșind din meniu, pe al treilea buton, cel din dreapta, schimbăm modul, deocamdată e pe auto, măsurarea rezistoarelor, condensatoarelor, inductoarelor, diodelor și continuitatea. Ca să spun sincer, continuitatea pe un LCR tester, fiecare cu părerea lui. Eu am luat acest LCR tester pentru măsurarea condensatorilor și inductoarelor și uneori pentru a măsura un shunt de ordinul miliomilor. Nu vă recomand pe modul auto, ci să dați manual pe ce doriți să măsurați. Rezistoare, condensatoare, inductoare. Da, poate măsura diode, dar în funcție de situații. O să facem câteva teste să verificăm. Iar acum, ca acest clip să fie un pic mai interactiv, am să fac o oarecare comparație, știu că este destul de prostească, între Zoe ZT MD1, acest multitester T7 și multimetrul de la Kaiwitz HT118A.
Da, e mai prostească, asta pentru că cel de aici nu poate măsura bobine, e logic, iar cel din centru, Multifunction Tester T7, nu poate măsura inductoare sub 10 microhenry, cel de aici. Și o să vă și demonstrez. Fiecare în parte măsoară diferit. Acesta se folosește și de o sinusoidă, cel din centru T7 folosește un semnal bizar, o să vi-l arăt eu pe osciloscop. Iar cel de la Kaiwitz HT1186 se folosește de curentul continuu. Să începem cu rezistoarele, cel de 1 kΩ. Vom testa la frecvența de 1 kHz, setat acest LCR tester. Se vede că ne afișează 998,2. Multitesterul T7 ne afișează 1005 ohmi, iar cel de la Kaiwitz 0,999 de kΩ. Să schimbăm frecvența la 10 kHz. În principiu n-ar trebui să fie diferență majoră, dar să vedem. Trebuie să fie o diferență mică. 995. Deci mă sară puțin pe minus. E normal. 100 de Hz. 998,5. Vom continua cu rezistorul de 2,2 kΩ. Acesta măsoară 2,185. Nu mai stau să schimb frecvența. Trecem la condensatoare. Prima dată unul de o capacitate mai mică, de 10 microfarazi. 9,576. Multitesterul T7 9,9 microfarazi. Pe afișajul multitesterului T7 ne afișează în nanofarazi. 9902 nanofarazi. Împărțim la 1000 și ne dă în microfarazi. Cel de la Kaiwitz ne afișează 10,13 microfarazi. Bineînțeles că acesta măsurăm cu ajutorul sinusoidei. Dacă verificăm la 10 kHz, ne va da o valoare diferită. Da? O valoare mai scăzută, aproximativ 9 microfarazi. La 100 de Hz. Și e normal ca la o frecvență mai mică să afișeze un SR mai ridicat. În cazul acesta de 3,2 ohmi. Continuăm cu un condensator electrolitic de o capacitate mai mare, de 1000 de microfarazi. La 1 kHz ne afișează 893,7 microfarazi, cu aproximație 894. Multitesterul T7, 907,5 microfarazi. Se pare că un SR destul de aproape, cel de la T7-le, de 0,04 ohmi, adică de aproximativ 40 de miliomi. Iar cel de la Kaiwitz ne afișează în milifarazi, 1,004 milifarazi. Mulțim cu 1000 și ne dă în microfarazi. Condensatoarele de capacitate mai mare nu o să le puteți măsura la o frecvență de 10 kHz. Nu le măsoară, e normal. La 100 de Hz, 924 de microfarazi. Și un SR mai ridicat în cazul acesta. Un alt condensator electrolitic de 3300 microfarazi, lăsăm setat la 100 de Hz, 3,06 milifarazi, în cazul acesta înmulțim cu 1000 și ne dă în microfarazi, aproximativ 3060-3070 de microfarazi. Un SR de 36 de miliomi, multitesterul T7 3223 microfarazi și un SR de 0,01. Destul de aproape unul de altul, multitesterul T7 și acesta de la Zowie. Să verificăm la 1 kHz. Atât, pentru că la 10 kHz e normal să nu poată măsura. Să trecem la măsurarea inductoarelor. Multimetrul de la Kaiwitz îl vom da la o parte, în cazul acesta, pentru că e normal, nu poate măsura inductoare, e și logic. Vom începe cu acest inductor. Să verificăm. Ne afișează aproximativ 50,2 microhenry. Iar multitesterul T7, la fel, 0,05 mH. Înmulțim cu 1000 și ne dă în microhenry, adică la fel ca cel de față, ZTM-D1. Mărim frecvența, 50,7 la 100 de Hz, 48 de microhenry. Vom continua cu acest inductor. Acesta de la Zowie măsoară 66,6 microhenry. Multitesterul T7 0,08 mH.
Se pare că între acesta Zoe și T7-le, rezistența echivalentă este foarte semnătoare, de aproximativ 0,07 ohmi, adică de 70 milion, 60-70. Nu mai măsor la o altă frecvență, lăsăm la 1 kHz. Continuăm cu această bobină de o inductanță mai mică. Are 18,1 microhenry. Multitesterul T7 ne afișează 0,02 milihenry. E normal. Iar rezistența echivalentă este foarte asemănătoare. Interesant. E bine de știut că acel multitester T7 măsoară destul de bine. Iar acum să trecem la măsurări mai complicate. Vom testa acest inductor având 3,3 microhenry. Acesta la Zoe vede aproximativ 3 microhenry și din păcate multitesterul T7 nu poate citi inductanța. Vede doar o rezistență de 0 ohmi. Vom testa și celelalte două bobine făcute de mine cu 2 și 3 spire, ceva de genul. Vom verifica pe acesta. Și se pare că citește sub 1 microhenry, 0,4 microhenry. Clar că T7-le nu îl poate citi, e logic. Ia să-l verificăm și celălalt cu aproximativ 2 spire. 0,3 microhenry, 0,2. Deci poate citi și sub 1 microhenry. Bine de știut. Să continuăm cu măsurarea a două diode redresoare. Începem cu 1N4007. De această dată îl vom rebăga în ecuație și acel multimetru de la Kaiwitz HT1186A. Trebuie menționat că trebuie să aveți setată tensiunea pe acest LCR tester la 0,6V. Deci să începem cu dioda redresoare 1N4007 și a detectat-o 0,52V. Multitesterul T7 a detectat-o ca având 716 mV și vede o capacitate de 7 picofarazi. Și cel de la Kaiwitz vede o cădere de tensiune pe dioda redresoare de 0,596 de volți. Următoarea diodă redresoare, una de 6 A, un 6A8. Ne vede o cădere de tensiune de 0,49V, multitesterul T7 623 mV și o capacitate de 77 de picofarazi. Iar cel de la Kaiwitz 0,515V. E bine de știut că poate măsura și diode redresoare. Și ultima diodă, una Schottky, asta e clar că o poate măsura. Să o verificăm. 0,37V, multitesterul T7 228 mV, iar cel de la Kaiwitz 0,170V. Interesant că acum vede o cădere de tensiune acesta de la Zoe mai mare decât înainte, parcă dădea mai puțin. Nu, ai și la 100 Hz. Nu, tot la fel. Era clar că nu depindea de frecvență, dar am încercat. Să continuăm cu vizualizarea semnalului de testare de la ieșirea acestor testere, Zoe ZT-MD1 și Multifunction Tester T7, prin intermediul osciloscopului de față. Am atașat acest LCR tester la osciloscop, deocamdată este setat la 1 kHz și tensiunea de 0,6V RMS. Iar tensiunea vârf la vârf este de 1,7V. Să modificăm la 0,3V RMS, înapoi la 0,6, 10 kHz, 100 Hz, iar acum să vedem ce semnal avem pe ieșirea acestui multitester T7. Da, cam așa arată. Să vedem de la început. Aici începe un impuls pozitiv, altul mai scurt, cu formă destul de bizară. Mă rog, acesta e și limita osciloscopului meu. Nu e unul prea performant, nici pe departe, dar totuși putem vedea semnalul cât de cât. Mai departe, tot nu înțeleg
cum reușește să măsoare o componentă cu ajutorul acestor impulsuri. Am căutat pe internet informații, o explicație logică, nu am găsit. Poate nu am căutat eu de ajuns. Și aici avem un șir de impulsuri. În zona asta și chiar destul de multe impulsuri. Foarte multe. Da, cam așa arată semnalul de pe ieșirea multitesterului T7. Mai spre final, hai să vă arăt ce mai pot măsura cu acest LCR tester. Un șunt. Avem aici unul de 50 miliomi. Să-l verificăm. Sper să se vadă pe ecran. Da? Măsoară chiar destul de bine. Chiar nu e rău deloc. Mai departe, să vedem partea electronică. Avem un șurub în spate. Foarte ușor să desface. Acumulatorul litiu polimer e de 500 de mAh. Scrie și data pe el, 2024. Probabil luna 11, noiembrie. Să vedem PCB-ul. Componenta principală, și sper să o vedeți bine, fiind aceasta, scrie arterii pe ea. Și codul respectiv AT32F403ACGU7. E un microcontroller ARM pe 32 de biți cu memorie internă flash de 1024 KB. Acest integrat, având o capsulă cu un număr de pini mai neobișnuit, adică 10 pini, cu 12 și așa mai departe, scrie pe integrat 47P113. Într-un final am găsit și datasheet-ul și pare să fie un amplificator cu un câștig programabil, cu MUX multiplexor, nu-mi dau seama ce e, dar nu mai țin minte exact ce înseamnă. Cel de aici TI sau T145, mai degrabă TI45, IPDI, nu am găsit ce înseamnă, m-am chinuit destul de mult. Următorul, cu integratorul acesta cu 8 pini, scrie RS8552, e un amplificator operațional cu două canale. Cele două componente, denumite T4, sunt diode rapide de semnal. Practic, sunt bine cunoscutele 1N4148. Mai jos, integratul acesta, o să vi se pară foarte familiar. Nu reușesc să vă arăt denumirea lui, acum îl vedeți. Scrie 57B4. Practic este bine cunoscutul TP4057. Este un integrat specializat pentru încărcarea acumulatorilor litiu-ion, litiu-polimer. Mai departe avem două componente notate la fel, 1AM, fiind bine cunoscutele tranzistoare bipolare NPN 2N3904. Această componentă A19T este un tranzistor MOSFET canal P. Integratul acesta LLVB, fiind un stabilizator liniar tip LDO, e prescurtarea în engleză low dropout. Practic, căderea de tensiune pe el este mică, de asta se numesc low dropout. Plus că cel de față e ultra low noise, adică zgomotul pe ieșire, acel zgomot între ghilimele, riplu pe ieșire e foarte mic. Poți regla pe ieșire, dacă am văzut bine în datasheet, între 1,2V și 4,5V la un curent maxim de 250 mA. Acest integrat cu 5 piciorușe, scrie pe el BKA, este un amplificator operațional de precizie, denumirea lui fiind practic AD8615. Componentele de mai jos nu știu ce sunt, nu prea am căutat să văd despre ce e vorba. Mai avem încă două diode în zona asta, pare că scrie pe ele unul aici și unul aici. Scrie pe unul dintre ele diode O3W sau 03W, mai degrabă O3W. Și cam asta e, multe
condensator SMD, rezistor SMD, probabil alea mai închise la culoare sunt inductoare, cred, acesta și cele de aici. Nu știu sigur, doar bănuiesc. Probabil rezistoare. Poate mă înșel. Și nu v-am arătat. Și acesta este buzzerul. Difuzorul respectiv de unde vine sunetul. Haideți să vi-l desfac și de mai departe. Deși nu e mare lucru. E un cablaj simplu. Pe partea cealaltă nu e nimic. Nici sub el nu e nimic. Ecranul OLED. La sfârșit să tragem și concluziile. Lucru care spunem dezavantaj, deși nu prea-l văd, e irelevant acest dezavantaj. Acel hold mi-ar fi plăcut, dar v-am spus de prima dată că nu prea mă interesează acest dezavantaj. Ar fi faptul că aș fi preferat ca acel hold să fie un fel de auto-hold, însemnând că odată ce apropii cele două capete ale pensetei, să memoreze automat valoarea respectivă și să rămână pe ecran. Dar nu, în cazul acesta v-am spus că prima dată trebuie să apropii cele două capete, măsoară valoarea și apăsăm pe hold. Și așa rămâne valoare. E puțin mai bizar. La banii aceștia, sincer, n-am ce comenta. Din ce m-am documentat eu, cu mulți ani în urmă, un asemenea aparat costa cu mult mai mult. Așa că, în prezent, la cât dai pe el, chiar merită să ai un LCR tester. Plus că e portabil. E foarte mic. Și cam aici se termină acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!